să-mi spui? Ce să zic, bă, Andrei? E, ce să-mi zici? Știi tu! Nu știu, mă, la ce te referi, zi, ce să zic? Știi tu! Asta, uite, asta! Ce asta, mă, ce asta? Spune cu cuvinte, la ce te referi? În spatele tău, Silent, în spatele tău, asta! Ce, mă, ce, la ce te referi? Asta! Fraților, ne vedem la Sala Palatului pe 1 iunie de ziua copilului la primul meu concert. Vom face cel mai tare show și o să fie insane, vă aștept. Biletele sunt pe iabilet.ro.